Am revenit în platou, dragilor, vă uitați la Alături de Tine, eu sunt Alina Ilioi și în continuare o să discutăm despre psihoterapia prin corp și ce înțelegem prin aceasta, dar de asemenea, cu siguranță, pentru că știu că invitații mei pot să fac asta, o să vedem unde ne duce subiectul. Știți foarte bine că la Alături de Tine mergem și în funcție de întrebările pe care voi le puneți și în funcție de subiectele pe care doriți să le discutăm, dar de asemenea și în funcție de ceea ce simțim că aveți voi nevoie. În această seară alături de noi se află Monica Măgurean. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc de invitație! Cu mare drag și Sorin Lucaci. Bună mulțumim, seara! Mulțumim de invitație! Cu mare drag! Mai aveți forță, putere după, iată, un târg de carte... Monica mai are. Monica că mai... Am chiulit. Eu, da, eu mai puțin, dar asta este, supraviețuim. Uite, Monica, pentru că Sorin vine deseori pe la noi, deja îl cunoaștem, am vrea să ne spui mai multe despre tine, Monica. Ce ți-ai dori să-ți spun? Să-ți spun ce, ce formări ce ai? Ce simți tu, da, că ar ajuta telespectatorul să te înțeleagă și să te cunoască? Hmm. Păi am să vă spun că îmi place foarte mult natura, n-am să încep cu formările mele. Îmi plac foarte mult animalele. Sorin știe că am foarte mulți copii necuvântători și că am ajuns să fac ceea ce fac astăzi, respectiv să practic în abordarea lui Gabor Mate, în Compassionate Inquiry, pentru că eu însă mi-am fost în căutări. Eu însă mi-am fost în... Foarte multe din exemplele pe care astăzi le dau sunt trăite de mine și ca atare găsind tot felul, hai să spunem, de cursuri, workshop-uri, formări, dar căutându-mă pe mine, am ajuns să fac asta astăzi pentru că, cel puțin pentru mine, au avut sens, dar nu numai sens, au avut și trăire, pentru că poate nu întâmplător suntem aici uniți cumva de această carte, uh-huh, care are corpul în prim plan, pentru că mental, o, Doamne, câte nu înțelesesem eu mental, dar până nu le-am trăit... Ca noi toți, nu? Dar să știi că ne-ai cucerit, pentru că ai început să povestești așa, ai fost foarte umană și ne-ai spus că, iată, din propriile tale căutări, dorești să ne și discuți și să ne și răspunzi, uh-huh, în această seară, cel puțin pe mine m-a cucerit și abia aștept să văd ce vom descoperi. Hai să prezentăm și cartea, Sorin, puțin, mai apoi să trecem la subiectul nostru, Trauma și corpul. Da, este o noutate editorială, în portofoliul editurii Herald, Trauma și corpul, o celebră autoare, Pat Ogden, cu care, Monica, dacă nu mă înșel, mi-ai spus acum o lună și jumătate, ai făcut niște cursuri. Trauma și corpul, într-adevăr, psihoterapia senzoriomotorie și ce este îmbucurător este faptul că, uite, în ultimul timp au apărut foarte multe astfel de cărți pe zona aceasta de relație minte-corp, psihosomatică, psihoterapie somatică, pentru că reprezintă un tot unitar, deci nu putem să le luăm doar pe părți și există așa o simbioză între ceea ce înseamnă minte, suflet, corp, pe care o înțelegem prin intermediul acestor cărți și faptul că, așa cum spunea mai devreme Monica, aduce genul acesta de terapie și mai sunt și altele, putem să le menționăm, că tot am vorbit despre Raja Selvam cu corporalizarea emoțiilor, de asemenea, iată, David Berceli, da, cu metoda 3, acum Trauma și corpul, sunt foarte multe astfel de abordări terapeutice care te ajută să te detensionezi, să poți să lucrezi cu traumele și cu rănile emoționale și cumva să scapi de tot ce înseamnă, nu știu, anxietate, stres, atac de panică, depresie, cu care noi, iată, ne confruntăm de vreo 3-4 ani încoace. Mm-hmm. Poate acum le-am identificat, dar ne confruntăm bine. De... Exact, da. Da. Și aș vrea doar așa un mic punct, că... Te rog. Pentru că nu scăpăm de nimic. Asta e singurul lucru care aș fi vrut să-l punctez. Pentru că, într-adevăr, sunt foarte multe, la care avem acces acum. Poate nu am avut. Da, categoric. Și cumva trunchiul este comun. Vorbeam mai devreme că nu știi cine, care, cum a fost primul, dar nu este de acum această abordare senzorimotorie, somatică, corporală. Este chiar de pe vremea lui Jung. Cred că Reich, care era unul din studenții lui Jung, a fost primul care a venit cu conceptul de armură caracterială și cu mușchii noștri, practic,
imprimă mecanismele de apărare încă din frage de pruncie. Dar mă rog, închid paranteza, doar că nu scăpăm, ci pur și simplu conștientizăm. Asta vroiam să... Ce vreau să te întreb sau să vă întreb este dacă trauma se simte într-un fel anume în corp. Cu siguranță multă lume are întrebarea aceasta. Răspund eu? Da, absolut. Nu știi invitatul special. Eu doar așa de decor. Dacă se simte trauma într-un anumit fel în corp, în primul rând, hai să începem cu ce e trauma, ca să vedem apoi cum se simte în corp. Cred că ar fi important. Pentru că de foarte multe ori avem tendința să asociem trauma cu un eveniment care s-a întâmplat sau cu o situație care s-a întâmplat sau nu s-a întâmplat, poate, dar cel mai des, inclusiv în limbajul de zi cu zi, ieșim de la un film și auzim, mamă ce m-a traumatizat, actrița principală când uite ce a făcut. Ei bine, trauma nu este evenimentul în sine, ci este modul în care noi am integrat efectul acestui eveniment, situații, absențe sau prezențe în interiorul nostru. De aceea evenimentul s-a terminat, dar ca în acea poveste, că tot vorbim de foarte multe cărți, în acea poveste evenimentul s-a terminat, dar noi încă îl purtăm cu noi. Și aceasta este de fapt trauma, modul în care noi am integrat acea experiență. De obicei, un eveniment care ne pune în, hai să spun, situația de a ne apăra, pentru că al nostru sistem nervos percepe ca fiind situația periculoasă, poate fi abordat din punct de vedere cognitiv. De exemplu, acum, dacă sună alarma de incendiu, nu? În primul rând, probabil că nu o să ne ridicăm instant să fugim, ci o să întrebăm colegul, e un exercițiu, adică încercăm să ne adunăm informații. Asta e abordarea cognitivă, dar care nu este disponibilă pentru un copil sau poate chiar pentru un adolescent. Cealaltă, hai să zic, celălalt palier este emoțional. Te chiar dacă fugi. Mă ridic și fug, da? Emotion, da? E, mi-e frică, mă panichez, fug, sau îngheț. Da. Da, există și asta. Cele trei înghez. Despre care noi am mai vorbit. Cred că ați mai vorbit, nu? Codoria polivagală, exact, de altfel da, se găsește da. Și în cartea aceasta. Iar cel mai de bază este cel pur instinctual, în care efectiv nu spun nimic. În momentul în care am văzut că becul a licărit, pur și simplu m-am ridicat, am fugit, nu contează, nu mai contează absolut nimic, nu mai spun nimic. Este pur un feeling, dacă îi pot spune așa. Acel sentiment din stomac, nici nu știu cum să-i spun în română, nu? The gut feeling. Da, simțim așa foarte intens. Ei bine, da, trauma în sens general, pentru că trauma este diferit de la om la om, pentru că nu trăim toți aceleași situații, sau chiar dacă le trăim... Nu reacționăm la fel. Nu reacționăm la fel. Pentru cineva asta este o situație periculoasă, s-a terminat, revin în sistemul meu de angajare socială și gata, s-a terminat. Pentru altcineva nu s-a terminat și de fiecare dată când cineva va evoca o posibilă reacție de genul evenimentului care a trecut, reacția mea din prezent va fi de fapt o reacție din trecut. Și atunci acest special ne invită să ne observăm de fapt, să observăm dacă situația în care corpul nostru, starea noastră emoțională, cresc în intensitate, poate, uite să folosim cuvântul ăsta, este într-adevăr justificată pentru situația respectivă. Ok. Deci ne luăm că întrebam și cum simțim trauma în corp, ne luăm și după ceea ce simțim în interiorul nostru. De multe ori, când trecem printr-o situație poate dificilă sau o situație în care simțim că suntem în pericol, simțim așa cum ne urcă parcă în gât ceva, da? Nu știu cum să vă exprim sentimentul, dar cu toată lumea știe despre ce vorbesc, gheară, da? Gheară ne în gât, exact, bate inima mai gheară mare, în gât, da? Sau în piept, ți se umezesc palmele, îți tremură genunchii, ai un tremur al corpului. Da. Deci, iată, așa se manifestă cumva, nu? Corpul în momentul în care simțim că că suntem în pericol, suntem alertați. Asta este prima variantă, care în general este prima variantă. E foarte greu să spunem, dar hai să spunem ramura simpatică a sistemului nostru nervos. Okay. Da? În momentul în care, în general, dacă simțim frică, da? Începe să ne bată inima, să
avem transpirații, pulsul, avem senzația asta permanentă de agitație, să ne mișcăm, nu ne găsim locul. Dar există și partea parasimpatică sau acel dorsal vagal despre care ați vorbit, în care îmi scade temperatura corpului, inima îmi încetinește, da? Încetinesc bătăile inimii, am acea respirație superficială, nu? Respir, dar nu este un ca în starea simpatică atunci când este o respirație grăbită, ci mai degrabă e o respirație întreruptă, da? Parcă nu trece aerul. Nu este brusc rece? Dacă tot ne este brusc rece, da? Acea piele de găină. Da? Okay. Plus că, deși mental noi am vrea să ne ridicăm, am vrea să plecăm, între ghilimele, corpul nu ne ascultă. Probabil că ați auzit, am vrut să mă ridic, să nu-l mai aud cum urlă la mine și n-am putut. Am înghețat. Da? Am înghețat. Dar asta se întâmplă la propriu. Îngheț. Asta, hai să spunem că sunt doi poli și reacțiile pot varia. Uneori ne înroșim. Da? Ne înroșim foarte tare. Poate fi justificat și oricum e justificat, pentru că în general a ne înroși merge mână în mână cu rușinea. Întrebarea este, ce cred eu despre mine când mă rușinez? Are legătură cu ce a spus persoana respectivă sau e ceva din trecut? Ce reține corpul meu? Sau avem tendința să ne încovoiem? Nu? Ați văzut persoane, stăm de vorbă și dintr-o dată da, își lasă privirea în jos, te rog. O prietenă de-a noastră, bună, profesor asociat la Universitatea București și președintele Institutului de Psihogenealogie, poate odată vin cu ea la mi-am tine dat, când vine în București. Mi-am dat seama cine-i prietenă. Cristina, da, Cristina Schmidt, am făcut cu ea o emisiune. Mi-a plăcut foarte mult când, vorbind despre această carte, Trauma și corpul, a venit cu un exemplu din Viena, era cu soțul ei și a văzut la o distanță de vreo 10 metri, nu auzea ce limbă vorbesc, da? A văzut două persoane, bărbat-femeie, și și-a dat seama că sunt, soțul i-a spus Cristinei că sunt români. Ea s-a mirat, zic, dar de unde? Că, câți români ai văzut tu la viața ta ca să începe? Oamenii aveau, eu generalizez un pic, dar oamenii aveau, vezi, te uiți la noi, e cel mai bun mod de a observa pe stradă. Aveau umerii aduși, da, încovoiați, da, poziția lombară cam asta, da, ca și cum ar purta o povară pe umeri și privirea în pământ, da. Deci nu pieptul în față și privirea drept la orizontală, pe unde merge. Limbajul corpului, și de aici te las pe tine, limbajul corpului în traumă spune multe. Ne transmite anumite mesaje pe care ar trebui să le înțelegem, da? Vorbește cu noi corpul. Oh, dar ce vorbește, doar de l-am ascultat. Și aici aș mai face o distincție, poate importantă, că există trauma de șoc sau trauma cu T mare, unde într-adevăr s-a întâmplat un cataclism natural, a avut loc un accident, un abuz, un șoc puternic și în general, chiar și în practica clinică, se regăsesc acolo foarte multe exemple. Se merge foarte mult în ceea ce numim sindrom post-traumatic, dar există și trauma de dezvoltare sau trauma complexă, acea traumă cu T mic, în care nu trebuie neapărat să explodeze inima în piept sau să se fi întâmplat ceva. Se fi întâmplat ceva, că de multe ori trăiesc niște lucruri, uite, apropo, atacuri de panică, da? Și ai o discuție prima oară cu cineva, păi am atacuri de panică, dar n-am niciun motiv, n-am pățit nimic, nu știu de ce am atacuri de panică. Sunt practic pe această scală a intensității, folosim trauma doar ca să devenim curioși. Nu pentru că avem un diagnostic, exact cum spune și ea, pentru și ea și ele, pentru că sunt trei autoare, da? Și plus Janina Fischer, pe care o menționează, și mulți alții pe care îi menționează, este dezvoltat tot ceea ce apare acolo pe baza practicilor clinice. Nu există o rețetă, da? Gata, dacă am stabilit că, cu ghilimelele de rigoare, sufer de traumă,
aplicăm rețeta în 5 pași simpli și am rezolvat trauma. Nu e vorba despre asta, dar ne ajută cumva cuvintele, și aici revenim la ce spune ea și nu doar ea, ne ajută să integrăm un sens. Pentru că de foarte multe ori, cum iarăși un autor pe care știi tu foarte bine, cum spune Levine, de care am auzit cu toții, da? Întrebarea lui e foarte simplă. Ce a fost mai întâi? Frica sau gândul că mi-e frică? Pentru că, de fapt, toate sunt legate între ele. Cu gândul meu pot să-mi provoc senzații. Senzațiile pe care le simt, încerc să le dau un sens ca să nu mă copleșească. Uh-huh. Și întotdeauna această abordare de sus în jos, adică de la cogniție la senzație, dar și invers, de la senzație la cogniție, e necesară ca să ne obișnuim cumva că le avem pe toate trei. Și asta cred că asta e foarte important. Asta e sintagma, mi-a plăcut foarte mult, pe care o folosește autoarea în carte, de jos în sus și de sus în jos. Da. Adică, prin asta, de fapt, inducând ideea de importanță a relației minte, corp. Da. Acum realizez că am avea atât de multe de discutat și m-am uitat și spre ceas, nu vreți să știți cât e, că m-am îngrozit. Deja? 3 minute mai avem și aș vrea să, nu știu, să punctăm ce considerați voi că mai este important de punctat în cele 3 minute. Monica. O să folosesc 1 minut jumate ca să fie echitabil. Două. Ce pot spune eu personal, este că deși autoarea o recomandă în special clinicienilor și profesioniștilor, este totuși acolo foarte mult material și pentru cineva care vrea să dea un sens asupra ceea ce simte, pur și simplu. Nu vreau să spun exhaustiv, dar este extraordinar de multă informație, foarte multe trimiteri. Nu învățăm de aici cum să practicăm psihoterapia senzorimotorie, dar putem să înțelegem de ce, de exemplu, întotdeauna avem tendința să ne încrucișăm brațele sau de ce atunci când mergem în supermarket luăm tot ce găsim pe raft și după aia ajungem acasă și ne gândim, bă, dar nu-mi trebuia nimic din chestia asta. Sau măcar că lucrul prin care trecem este ceva normal și nu suntem singuri. Cred că astea sunt lucrurile care eu personal le-aș puncta aici. Ce vreau eu doar atât în câteva secunde, să spun că un lucru important, prefața sau cuvântul înainte al cărții este scris de Diana Vasile, cu care noi am mai făcut împreună emisiuni și care de altfel... știu că tu ai moderat evenimentul ei, nu? Nu, a fost acolo, a venit de la instituț, acolo au fost ele. Nu știam exact toate detaliile, dar fost. Știu că a fost evenimentul sâmbătă la ora 16 și m-aș fi dus cu mare drag, dar eu aveam alt eveniment cu Lavinia Bârlogean, asta e. Deci contează foarte mult punctul de vedere al Dianei Vasile, care este președintele Institutului pentru Studiu și Tratamentul Traumei. Recomandă autoarea, o autoare excepțională și de asemenea cartea, așa că vă invit la lectură. Cam asta e tot. Iată, așadar, nu se adresează doar oamenilor de specialitate, ci și noi, dacă vrem să aflăm mai multe, mai ales noi, cei care iubim psihologia, dacă vrem să aflăm mai multe despre și cum funcționăm noi și de ce simțim anumite lucruri. Lucruri pe care poate nu le putem explica sau câteodată poate ne simțim singuri într-o anumită luptă, cu siguranță această carte ne va ajuta să înțelegem că nu suntem singuri și că există o soluție pentru ceea ce simțim. A fost o adevărată plăcere, după cum am spus, eu consider că am pus virgulă, nu punct, pentru că mai trebuie multe să discutăm. Nu prea am discutat nimic despre cum putem trata, ce putem face, așadar va trebui să mai veniți odată. Mai veni. Cu mare drag. Vă mulțumesc tare mult. Mulțumim și noi. Cu drag. Dragii mei, din păcate s-a încheiat cam repede, după cum am spus, și rămânem restanți și știți de fiecare dată când spun că punem virgulă, o să continuăm pentru că trebuie să ne ținem de cuvânt, dar trebuie să găsim și soluții. Poate până atunci, până data viitoare, răsfoiți voi cartea și citiți mai multe ca să puteți să puneți și întrebări dacă aveți în legătură cu ceea ce scrie în carte. Sunt Alina Ilioi, vă mulțumesc tare mult pentru atenție și vă dau o întâlnire și mâine seară, începând cu ora 18 aici pe A7 TV, la Alături de Tine. Seară frumoasă vă doresc! Emisiune susținută de Maurer Imobiliare.